În preajma sărbătorilor pascale a fost semnat un contract de finanțare pe fonduri europene pentru reabilitarea și modernizarea ambulatoriului integrat al Spitalului Municipal Dr. Alexandru Simionescu din Hunedoara. În cadrul proiectului sunt prevăzute mai multe tipuri de investiții, în cazul clădirii de pe strada Victoriei numărul 14, precum termoizolarea pereților exteriori, exceptând corpul F, deja reabilitat, și a plăcii peste subsol, înlocuirea tâmplăriei exterioare și anveloparea terasei și a planșeului peste ultimul nivel, refacerea finisajelor interioare, a pereților pardoselii tâmplăriei interioare și a tuturor instalațiilor, montarea de panouri fotovoltaice pentru reducerea consumului de energie electrică sau înlocuirea liftului, iar municipalitatea dorește să continue cu modernizarea spitalului. Este un proiect de aproximativ 2,3 milioane de euro. Se adresează ambulatorului de la spitalul din municipiul Hunedoara, și împreună cu celălalt proiect de 5,3 milioane de euro pentru spital, de eficientizare energetică, cum îi spunem noi, întregește ceea ce ne-am dorit noi la spital. Sigur, mai avem încă de lucru, încercăm să găsim axe de finanțare pentru unitatea de primiri urgențe, dar în cazul în care nu se vor deschide și pentru spitale municipale, așa cum există pentru spitalul județean, vom încerca chiar pe fonduri proprii. Ambulatoriul Spitalului Municipal Dr. Alexandru Simionescu din Hunedoara va fi dotat cu echipamente medicale performante, mobilier și noi ustensile medicale, și conducerea unității medicale fiind conștientă de necesitatea continuării operațiunilor de modernizare. Am decât să ne curăm, că suntem beneficiari în proiect de asemenea avergură, proiect prin care, așa cum spunea și domnul primar, rezolvăm o parte din necesitățile pe care le avem și nu le recunoaștem. Practic, erau două rezolvări, partea de învelopare a locului principale. Considerând rezolvată, ne rămâneau două aspecte pe care noi trebuie să le gestionăm în perioada următoare. Prin proiectul de reabilitare al ambulatoriului, rezolvăm una dintre ele, rămânând, exact cum spunea și primarul nostru, domnul Dan Bolțan, să găsim, să identificăm o soluție de finanțare pentru unitatea de primiri urgențe. Valoarea totală a proiectului este de 10.700.281,96 de lei, din care 10.486.276,32 de lei sunt nerambursabili, cu o perioadă de implementare de 35 de luni, autoritățile județene salutând semnarea contractului de finanțare. Care este încă un bun exemplu de practică de succes în atragerea fondului. Avea succes în gestionarea problematicii din domeniul sănătății. Înseamnă gestionare eficientă a fondurilor și, de asemenea, de a folosi cât mai mult surse atrase. Astfel, să înțelege un program operațional regional se referă și finanțarea proiectului de la Hunedoara s-a făcut prin programul operațional regional 2014-2020, axa prioritară 8, dezvoltarea infrastructurii sanitare și sociale, prioritatea de investiții 8.1, operațiunea ambulatorii.